înainte vreme și acum, femeile se supărau că era sărbătorită o singură zi, Ziua Femeilor. Prin analogie, nu este supărător că Ziua Culturii Naționale este consemnată într-o singură zi? Da, acum, păstrând aceeași notă umoristică, aș spune, văzând ce aglomerație de evenimente a fost azi în Chișinău, câte 2 sau 3 în același moment, aș spune că, într-adevăr, am vrut să concentrăm tot anul de zile în 15 ianuarie, ca după aceea să dormim liniștiți. Nu, fiindcă eu fundamental nu mi-e frică de zile de tipul Ziua Culturii, cu atât mai puțin, evident, de Ziua Femei, deși trebuie să recunosc că n-am fost un practicant, am fost un practicant al mărțișorului care era pe 1 martie, sau mă rog, la începutul lui martie, decât al Zilei Femeii, dar asta din alegere ideologică, fiindcă mi se părea că Ziua Femeii e puțin forțată de regimul comunist și... Deci din spirit de frondă preferam mărțișorul. De ce nu mi se pare că există acest pericol? Fiindcă miza Zilei Culturii este de fapt foarte mică și aș spune, nu e foarte mică, este doar simbolică. Ea nu trebuie să aibă niciun alt rol decât recunoașterea de către stat a rolului culturii în societate și identificarea acelei date simbolice care e reprezentativă pentru comunitate. Nu? Adică prin ziua respectivă, de ce ai ales-o? Fiindcă socotez că ziua respectivă nu este aleasă aleatoriu, ci este aleasă fiindcă reprezintă o valoare culturală pentru întreaga comunitate. Și dacă în alte zile bugetul este lipsă și dacă în alte zile intelectualii stau cu mâna întinsă? Nu. Vreau să spun că munca chiar trebuie să se petreacă în celelalte zile. Bun. Ziua Culturii, un moment în care spunem e important pentru noi Eminescu, e importantă pentru noi cultura, o spune statul, e importantă deci pentru comunitatea pe care o servește. Și al doilea lucru ar putea fi un moment de bilanț pentru instituțiile culturale. Ministerul Culturii și toate instituțiile din subordine. Adică ziua în care se spune ce am făcut până acum, ce am de gând să fac mai departe, în care eventual se dau câteva premii, un moment în care poate chiar o petrecere care să participe la ceea ce numim cu un termen globalizant team building, adică coeziunea, împrietenirea oamenilor dintr-o instituție. De-aia spun că miza nu este fantastică. Cultura există cu și fără Ziua Culturii. O să vă șochez, cultura există cu și fără Minister al Culturii. Deci Ministerul Culturii este, dacă vreți, o generozitate a statelor care și-o pot permite. Vorbim de state liberale, sigur că în state totalitare Ministerul Culturii e de fapt Ministerul Adevărului, Ministerul care îți spune ce trebuie să gândești, cum trebuie să simți, a propagandei. Deci nu vorbim de state totalitare. În statele liberale, Ministerul Culturii trebuie să fie ori un act prin care statul își recunoaște și această răspundere culturală, dar, cel mai important, Ministerul Culturii, de fapt, reglementează felul în care te raportezi la patrimoniu. Și în sensul ăsta... Deci, ziua Culturii Naționale este doar un semn, un act de recunoștință, este momentul în care statul își scoate pălăria în fața celor care contribuie, sunt creatorii culturali și le spune vă mulțumim că faceți ceea ce faceți, însă ceea ce faceți se petrece în tot restul anului, poate și în Ziua Culturii, dar mai ales în restul anului. Deci, în niciun fel n-aș absolutiza. Nu înseamnă că este lipsită de rost această zi a culturii naționale, fiindcă ea îți permite tocmai să tragi bilanțuri, să chem oamenii la oaltă, oamenii sunt mai disponibili în această zi, deci
e o fereastră de oportunitate pe care ea o creează pentru a spune niște lucruri, pur și simplu, și oamenii sunt mai atenți. Înțeleg că de ziua minierului sărbătoriți sunt minerii, dar de ziua culturii cine sunt sărbătoriții? Aș spune și aici am să vă șochez. Sărbătoriții ar trebui să fie de ziua culturii, întâi aparatul birocratic din cultură. Adică echipele din muzee, din case de cultură, din centre... Atlanții și cariatidele. Atlanții și cariatidele, evident, fiindcă sfera nesfârșită a creației culturale nu o poți închide și nici nu o poți sărbători într-o zi particulară. Așa că pentru asta este, într-adevăr, întreg anul contribuie la o viață culturală semnificativă, vie. Nu, chiar aș vedea-o ca o zi în care și meritul acestor figuri, care sunt mai degrabă în umbră, un muzeograf, un director de instituție culturală, mă rog, și toată echipa, care nu este dirijorul de la pupitru și care e aplaudat, deci la fiecare concert, și aceștia trebuie într-o zi din an aplaudați și cred că ziua aceasta administrativ are și această funcție. Dar e o întrebare și mai dificilă. Ce înseamnă cultură națională? Unde sunt frontierele? De vest, de est, de nord, de sud, temporale? Aici sunt două răspunsuri posibile. Este, pe de o parte, referința la data pe care o reprezintă 15 ianuarie, adică nașterea lui Mihai Eminescu, spunând, da, ne regăsim în Mihai Eminescu, cel puțin din punct de vedere al faptului că noi vorbim limba lui. Și asta este, din punct de vedere istoric, filologic, strict corect. Nu el vorbește limba noastră, adică el nu s-a născut într-un context care avea deja o limbă poetică, filozofică formată, ci a contribuit masiv la așezarea. După opera lui, limba română s-a așezat într-o formă și a continuat în această formă până astăzi. Deci e foarte important. Noi vorbim limba lui Eminescu. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, da, e recunoaștem, fiindcă vorbim limba ta, Mihai Eminescu, atunci socotim că ziua simbolică a culturii noastre este de ziua ta de naștere. Pe de altă parte, sigur că definirea unei culturi naționale este aproape imposibil. Astăzi chiar suntem într-o dezbatere foarte aprinsă, nu? Care sunt limitele, ce înseamnă culturile naționale, dacă însăși conceptul nu este contradictoriu, fiindcă orice cultură națională importă informații dintr-un exterior, într-un univers infinit mai larg decât limba respectivă și sistematic exportă spre exterior, deci creează valori și le arată lumii întregi. Dacă ar fi să fiu trivial, aș zice cultura națională e o mașină de tocat. Pui Homer, pui Aristotel, pui Platon în ea și pe partea cealaltă iese Noica, spre exemplu, Constantin Noica. Deci cam asta e o cultură națională. Nu, cultura națională, în mare putem socoti, este cultura creată pe un teritoriu al unei comunități naționale, care poate fi creată și în limba națională, dar eu aș include aici și creații în alte limbi, mai ales în cazul națiunilor tinere, care au un trecut în care s-au exprimat, în mod evident, în alte limbi, în limbi de circulație internațională. Și atunci, ideea aceasta a teritorialității mi se pare cea mai cuprinzătoare astăzi. Sunteți unul dintre birocrații culturii, cum i-ați numit. Sărbătoriți în ipostaza de director al ICR-ului Chișinău, dar foarte mult timp erați ca și cum deja contestat, erați înlocuit. Cum vă simțiți ca o rață șchioapă, cum este în folclorul politic? Da,
într-un fel, mă rog, sunt recunoscător, nu știu cui, destinului, că mi-a oferit acest al 3-lea an în care simt că formula pe care am propus-o eu pentru 15 ianuarie, cu o dezbatere la care participă mare parte, dacă nu cea mai mare parte a intelectualității chișinăvene, cu un discurs major sau un dialog fundamental despre mersul culturii, despre marile probleme, a prins rădăcini și atunci trag nădejdea că pe viitor se va continua în formula aceasta și mi-ar părea bine să fiu inițiatorul acestei formule. Eu am ales până când o veni o decizie pe care ați evocat-o, să funcționez la 100%, să funcționez ca și cum mâine aș muri, aș spune, citându-l pe Sfântul Pavel. Adică bucurându-mă de viață și dăruind tot ce pot dărui la maximum de randament.